Situl de la Angkor Wat a stârnit curiozitatea și interesul cercetătorilor încă de la descoperire. Arhitectura khmeră unică, vechimea, faptul că a făcut față junglei și timpului, dar mai ales faptul că e cel mai întins centru religios al lumii, toate justifică importanța majoră în cultura și istoria lumii. Angkor Wat a fost printre locurile pe care am visat de mult timp să le descoperim. Suntem curioși care va fi sentimentul de a fi aici, într-un loc încărcat de istorie, și ne bucurăm să împărtășim această experiență celor care ne urmăresc aici. Te invităm să descoperi alături de noi unul dintre cele mai importante situri arheologice din lume, dar mai întâi să ne luăm biletele de acces. Am luat un tuk-tuk și am venit la centrul de unde putem să cumpărăm biletele de intrare pentru Angkor Wat, pentru că e la distanță puțin la... Da, e undeva la 4 km de centrul orașului și la vreo 5 km de intrarea în zona templului, în sit. Da. Și un bilet pentru o zi costă $37. Pentru 3 zile și e valabil 10 zile costă $62 și pentru 7 zile cu valabilitate pentru o lună e $72. Și din prețul biletului $2 se duc la spitalul de copii. Aici programul e de la 5 dimineața până la 5 și jumătate seara, în fiecare zi, iar biletele pe care le cumperi după ora 4:45, după amiaza, sunt valabile de a doua zi. Deci, practic, dacă cumperi biletul azi după ora 4:45, poți să mergi și azi puțin, am înțeles, scria pe internet, poți să mergi câteva ore și mâine toată ziua. Uite, o să ne facă poză pe care o să ne-o pună pe bilet. Scrie acolo photo required. Aici că nu pot fi transferate către alte persoane, adică nu putem folosi același bilet două persoane sau mai multe. Toate ghișeele astea sunt ghișee de unde poți să cumperi biletul. Deci nu se formează cozi interminabile cum ne-am fi așteptat, pentru că uitați-vă câte ghișee sunt. Sunt mai multe ghișee în funcție de perioada pentru care îți cumperi biletul. De exemplu, la 100 la ghișeul pentru 3 zile. Sunt numerotate undeva la 45 de ghișee. Și acum noi am venit spre închidere, de asta e așa de liber. Pay together? Yeah, pay together. Și uite, pe astea două bilete s-au dus $124. Ne-au făcut niște poze. Da, poți să-ți dai seama că suntem noi. Sunt foarte în ceață. Da, să fac pozele cu cameră din asta, ca de laptop. Scrie valabilitatea pe ele, $62 fiecare. Și cu asta poți să intri în tot complexul, la toate templele din Angkor Wat. Din toată regiunea, nu numai la Angkor Wat. Da, din tot complexul de temple. Sunt foarte multe și în sud. Uite că scrie și aici. Și ne-a recomandat doamna de la casă de bilete să ne facem poze pe telefon și în caz că le pierdem, vii din nou aici și îți dă altele. Da, că practic demonstrezi cu poza că tu ai plătit asta. E aici un panou cu regulile de vizitare. N-ai voie să-ți faci poză cu călugării, să atingi pereții, să vii în pantaloni scurți sau cu umerii descoperiți, să te urci pe blocurile de piatră. N-ai voie să fumezi Da. și nici să arunci gunoaie. Bine, asta na, unele și de bun simț. Dar da, trebuie să mergi cu, mai ales ca femeie, cu umerii acoperiți și cu genunchii acoperiți. Bărbații au voie și în pantaloni scurți. Da. Vă ziceam că am venit cu un tuk-tuk până aici la bilete, să luăm biletele și în loc de Grab, pe care l-am folosit până acum, este o aplicație locală, chiar din Cambodgia, care se numește PassUp. Și arată tot ca și Grab, doar că nu are chiar așa de multe funcții, dar mi se pare chiar mai ușor de folosit, că alegi practic tipul de transport pe care îl folosești. Și ai varianta de motocicletă respectivă cu Caleașcă. caleașcă în spate, da, tipul de tuk-tuk, mașină clasică sau SUV.
Și de ce ne-am gândit să vă spunem de aplicația asta? Pentru că e mult mai ieftin transportul prin PES App decât prin Grab. Spre exemplu, de la cazare până la Ticket Office costă prin PES App 6900 de riel, adică undeva la... Aproape $1,60, cam așa. Și caută prin Grab. Deci de la 6900 am sărit la 11300. E diferență, aproape dublu, da. Da. Astăzi e prima zi de Angkor Wat. Este ora 6. Am ajuns aici undeva la 5:30, 5:40, pentru că, fiind foarte cald, am să vedem cât mai devreme. Da, în general sunt 33, 34 de grade, se simt ca 37, 38, dar nu o să ne plângem pentru că suntem într-un loc în care ne-am dorit de mult să ajungem. Și e mai frumos decât ne așteptam, cel puțin din ce am văzut până acum. Astăzi o să alegem să mergem pe jos, probabil și în zilele următoare vrem să vedem cum ne simțim. Mulți spun că ar fi prea mult să mergi pe jos, dar am mai mers noi și la Polonnaruva, deci o să vedem cam cum o să fie acum. Sunt vreo 6 km jumate dintr-un capăt în altul. Între niște temple principale, Da. care sunt cele mai grupate și interesate. Dar situl e imens. Așa că, haideți să mergem. Așa că să începem, probabil o să fie un vlog în două părți, pentru că sunt foarte multe de văzut, sunt foarte multe de spus, de arătat, așa că da, o să începem. Angkor Wat este cea mai mare structură religioasă, cel mai mare monument religios din lume. A fost fondat în secolul IX și este un sit al Patrimoniului Mondial UNESCO. Este considerat cel mai bun exemplu de arhitectură khmeră. Este simbolul țării, apare chiar și pe drapelul național și evident este cea mai importantă atracție turistică din Cambodgia. Vin aici peste 2 milioane de vizitatori în fiecare an. Între 3.000 și 5.000 de turiști vin aici în fiecare zi. Piesa de rezistență a întregului complex de la Angkor Wat este templul Angkor Wat, care e în spatele meu. Este cel mai bine conservat templu de aici. Are o vechime de 900 de ani. Și se crede că 300.000 de muncitori l-au construit în 30 de ani la porunca regelui Khmer din acea perioadă, aici în Angkor, fosta capitală a Imperiului Khmer. Imperiul Khmer a fost cel mai puternic imperiu din Asia de Sud-Est în perioada secolului al XII-lea. Îți vine să crezi că suntem aici? Îmi vine să cred, dar nu prea îmi vine să cred. La baza acestui templu. Aveți, înainte când mă gândeam la Angkor Wat, mi se părea așa ceva foarte îndepărtat, adică ca și când e de neatins și nu o să ajung. Era îndepărtat, că era la peste 9 de kilometri, dar... Da, e impresionant. Inițial, templul a fost construit ca un templu hindus, dar ulterior a fost transformat într-un templu budist. Sub conducerea unui alt rege, capitala a fost mutată la Angkor Thom, la nord de Angkor, iar soția regelui, pentru că era un
budist devotat l-a și convins să se convertească la budism. Și de atunci s-a oprit construcția templelor hinduse, iar cele deja construite au fost transformate în temple budiste. Chiar dacă s-a încercat îndepărtarea elementelor hinduse și înlocuirea lor cu elemente budiste, încă se regăsesc în mare parte. Și pentru că inițial a fost un templu hindus, templul principal Angkor Wat a fost gândit ca o proiecție a muntelui Meru. Muntele Meru, care în mitologia hindusă simboliza casa zeilor. Cele 5 turnuri ale templului simbolizează cele 5 vârfuri ale muntelui Meru. Khmerii, la fel ca și maiașii, aveau un calendar bazat pe astronomie. Și proiectarea templului nu este întâmplătoare, este orientat est-vest și ce e interesant e faptul că turnul din mijloc se aliniază perfect cu soarele în timpul echinocțiului. Practic, dacă stai la partea de vest a templului, poți să vezi cum soarele răsare și ajunge exact în vârful turnului cel mai înalt. Și asta se întâmplă de 2 ori pe an, în timpul echinocțiului de primăvară și în timpul echinocțiului de toamnă. Și sunt foarte mulți turiști care vin special pentru asta. Anul trecut au fost, spre exemplu, undeva la 9000 de turiști. Și în timpul echinocțiului, când soarele ajunge exact deasupra turnului, există un orificiu în vârf prin care pătrunde o rază de soare. Deci, practic, se proiectează un fascicul de lumină în camera ceremoniilor, care se află exact sub cupola turnului. Iar prin acea rază de lumină, regele considera că poate comunica cu zeul Vishnu, căruia i-a și dedicat templul. Acum, în turnul principal, există mai multe statui cu Buddha. Ca să ajungi în turnul principal, trebuie să urci treptele astea, scara asta abruptă. E o parte pentru urcare, o parte pentru coborâre. E foarte cald deja și se ridică umiditatea. Prin unele locuri e destul de multă apă pe jos și aproape că nu mai poți să treci. A plouat foarte tare noaptea trecută, dar nu știam că poate să intre așa în templu. E acoperit, dar cred că plouă printre pietre, printre blocuri. Da, acolo ud. Primul vizitator occidental al templului a fost un călugăr portughez care l-a descoperit în 1586 și a spus că nu mai văzuse nicio altă clădire similară în lume. În 1860 aici au ajuns și exploratorii francezi, care au considerat Angkorul o bijuterie, iar de la acel moment Franța a început să manifeste interes pentru vechiul oraș. Din 1863, Cambodgia a devenit protectorat al Franței. Francezii și-au asumat responsabilitatea pentru curățarea și restaurarea întregului sit. L-au scos la lumină pentru că era acaparat de junglă, iar Siem Reap a început să se dezvolte. Cambodgia și-a câștigat independența față de Franța în 1953, iar de atunci a preluat controlul asupra complexului Angkor Wat.
Când vii să vizitezi complexul de la Angkor Wat, dacă nu vrei să vizitezi doar templul principal, trebuie să ai în vedere că include și o plimbare prin natură. Adică nu o să fie asfalt peste tot, alei pavate. Deci cel mai bine încălțăminte, nu neapărat de drumeție, dar ceva pantofi sport. Pentru că mai sunt pietre, mai e nisip. Și cum? Te îndepărtezi de sidul principal, cum nu prea mai e nimeni pe aici. Da, dar mie asta îmi place, pentru că, deși e cel mai vizitat loc din Cambodgia, tot ai locuri unde să fii în liniște, să auzi păsările și ești liber să mergi cam pe oriunde. Doar că la fiecare templu îți cere biletul. Da, mai e câte un checkpoint unde verifică dacă ți s-a perforat pe ziua respectivă. Am ajuns la un alt templu, unul mai vechi decât templul principal din complex. Da, din secolul IX. E templul de aici și e în vârful unui munte. Da, și am urcat niște scări abrupte până în vârful templului, pentru că e așa într-o formă piramidală. Și de aici se poate vedea templul principal. Partea Și- cea mai... adică turnulețele, sau cum să zic. Da, cele 5 turnuri în formă de lotus. E foarte faină priveliște, se vede tot în jur, poți să vezi toată pădurea, în depărtare, Siam Reap. Da, și ceva acolo, cred că e lacul. Da, sunt mai multe rezervoare în jur și bate vântul. După ce ieși din pădurea unde e umiditate, aici e așa, ca și când ai fi pe un vârf. E pe un vârf. Da. Nu e foarte mult de urcat, așa vreo 100 de metri de diferență de nivel, dar nu e așa de bine păstrat ca și celălalt templu, ca templu principal, dar și din E- cauza că e mai vechi. E mult mai vechi, da. Deci aici se fac lucrări de restaurare și... Se mai văd sculpturi și aici. Da, au o macara cu care ridic blocurile de piatră, le așează ca într-un puzzle, sunt numerotate ca să știe de unde le-au luat, să știe unde să le pună înapoi, e foarte complicat. Am ajuns la un alt templu. În partea de sus, unde sunt turnurile, sunt 3 fețe. E foarte tare să treacă drumul pe sub o poartă de genul ăsta. Și aici, în stânga și în dreapta să ai zidurile. De o parte și de cealaltă sunt zidurile astea aproape complete. Mai sunt bucăți de statui care au fost înlocuite, dar e fain să vezi, să-ți faci o idee despre cum a fost exact. Uite că aici a fost lipită. Acolo. Da, da. Dar e interesant că a fost ușor de sculptat în gresie. Da? Da, e o rocă destul de ușor de... Dar nu s-au rupt pe bucăți. Adică nu sunt... Poate și umiditatea ajută cumva. Poate, da, da. Și se vede cum a trecut timpul și pe rocile astea de la poartă și pe ziduri, că nu mai sunt drepte. Intrarea pe care v-am arătat-o mai devreme ducea la templul Bayon, care e imens. E mai mare ca și suprafață decât templul principal. Și se fac lucrări de restaurare. Se aude. Se aude și uite-te doar la mormanul ăsta de blocuri de piatră care trebuie rearanjate. Da, sunt și coloane acolo. Mi se pare imposibil să faci asta. Toate blocurile din care sunt construite templele sunt blocuri de gresie. Se crede că s-ar fi folosit până la 10 milioane de blocuri de gresie
pentru tot complexul, cu o greutate de 1,5 tone fiecare. Gresia ar fi fost extrasă și transportată de pe un munte aflat la circa 40 de kilometri de Angkor Wat, unde astăzi este și un parc național. Din anul 2000, aproximativ 28% din veniturile din biletele de intrare au fost cheltuite pentru restaurarea templelor, deși cea mai mare parte a lucrărilor este efectuată de echipe sponsorizate de guverne străine și nu de autoritățile cambodgiene. De multe ori, treptele originale din temple sunt spălate de apă la propriu și devine foarte greu să urci pe ele, așa că se amenajează câte o scară din lemn ca să poți urca în temple. Și atunci mai rămâne cam o singură cale de acces. Uite, vezi, toată partea asta e originală, că nu se vede nicio piatră înlocuită. Acoperișul ăsta tot întreg. Dar e sigur? Bănuiesc că da, dacă era ceva. Uite, wow, ce în spatele tău. Tot peretele ăla e sculptat. Da, deci tot acoperișul ăsta e întreg. Pentru că de multe ori, mai ales la acoperiș, sunt înlocuite blocurile de piatră, dar aici nu. Dar știi că încă nu s-a descoperit, adică nu se știe exact ce material s-a folosit pentru lipirea blocurilor de piatră. Pentru că unii cred că ar fi var stins, alții cred că ar fi o rășină naturală. Deci nu se știe exact cum sunt prinse între ele. Ce, ai emoții? Să nu te truzești? Nu am emoții că nu o să cadă dacă n-au căzut până acum. Dar mi se pare așa, nu știu, e o senzație, știi, să te plimbi printr-o clădire de 1000 de ani. Poate mai mult un pic asta. Uite cum sunt tot felul de sculpturi și încă se păstrează foarte bine aici înăuntru, că e mai protejat de precipitații și nici vegetația nu ajunge. Deci se mai vede că pe locuri au fost mușchi. E verde, da. Pereții mai sunt consolidați cu ceva schelet metalic. Te pierzi dacă nu ești atent pe unde mergi. Da, păi, ideea e că sunt unele căi închise, dar pe unde e deschis poți să mergi pe oriunde. Am dat peste o surată. Serios, m-am speriat de ea. N-are treabă cu mine. Uite ce statuete mici aici. Adică sculpturi. Uite, la baza, unde ești? La baza întregii. Da, vezi, asta zic că mulți din pereți sunt acoperiți cu mușchi și ei curăță constant, pentru că altfel se degradează mult mai repede. Păi dacă mușchiul face rădăcină și ține umiditatea. Și sapă în rocă. Am văzut multe poze la unele foarte vechi, așa erau, toți acoperite cu mușchi. Da, și sunt porțiuni unde cresc crengi, așa, dintre blocurile de piatră și ei se cațără până pe vârfuri, le smulg și dau cu un fel de otravă ca să nu mai crească acolo. Ce cuminte asta, măicuța? Am mai găsit alte două aici. Dar astea au căzut la datorie. Poate au stat de pază azi noapte, știi? Aici se prăbuște acoperișul și se vede cum era structura, vezi cum sunt. Da, era așa circular, arcadă. Da, așa în partea asta. Blocuri de piatră, nu... Da, blocuri. Și noi suntem deja pe partea cealaltă a templului. Da, nu... E foarte ușor să confunzi, pentru că arată la fel pe toate părțile.
E în oglindă, da, cum spui. Da, e în oglindă, doar că mai vezi cum e și aici, o porțiune lipsă și atunci îți dai seama că nu te-ai întors de unde ai plecat. Am ajuns la un alt templu imens. Noi practic ne plimbam printr-un oraș întreg, doar că au mai rămas templele în picioare pentru că doar templele erau din piatră. Dar vezi că majoritatea templelor au așa baza asta foarte înaltă, oare pentru precipitații, adică că erau inundați în sezonul umed. Sunt foarte înalte și ai o scară imensă, așa lungă de acces. Nu că n-aș mai fi urcat încă vreo 4-5 scări de astea pe ziua de azi. Sunt pe scările vechi. Da, poate și ca să protejeze scările originale. Și poate și ca să nu aluneci. Ale erau mult mai înguste. Și mai abrupte, da. Asta e o punte, practic. Da. Erau niște piloni de... Se continuă până aici, doar că aici lipsesc coloanele, pilonii ăia. Și te duci până în față. Acolo e ceva baltă, vezi? Mlaștin acolo, verde. O să trecem pe lângă ea când... Păi asta zic, poate era apă aici înainte și poate de asta era puntea asta. Nu știu, că acolo e bazin. În dreapta. Poate că se inundau la un moment dat. Deja suntem în spațiul în care era Angkor Thom. Da, așa scrie acolo. Acum era cam șters. Nu, că așa e, că și Bayonne era tot în Angkor Thom. Și Angkor Thom era orașul de la nord de Angkor Wat, unde a fost mutată capitala. O, dar asta e abruptă tare. La oricare nu pare chiar așa. Deci că te urci în pod. Ai. Dai cu genunchii. Și mai este una și mai sus. Curg apele pe noi. Am o chestie de asta de tenis la mână cu care mă trașterg. Impresionant să urci pe zidurile astea. Merită efortul. Mai sunt încă vreo 2 trepte de genul ăsta. Wow, uite, aici se văd și mai bine sculpturile astea. Dar vezi că deci astea sunt blocuri separate. Da. Se vede că diferă și culoarea uneori. Și trebuia să continue imaginea de pe un bloc pe altul. Cred că le sculptau înainte, nu? Și după le făceau și ei puzzle, cum fac și arheologii. Bănuiesc, că altfel e greu să... Deși se puteau și ei, că fiind gresie... Să le așezi și după să începi să sculptezi. E prea bine așa, binat, continuat. Nu știu dacă toate sunt noi, adică sunt vechi sau, de exemplu, asta să fie mai nouă. În sensul că înlocuită de... Nu cred că e înlocuită aia. Deci asta e treapta de care ziceai tu. Știi că mai e una. Încă una. Așa cred. Adică treapta scara, că sunt mai multe trepte. Astea nu sunt greu de urcat, dar de coborât sunt mai... Adică trebuie să fii un pic mai atent. Suntem în vârful templului. Nu chiar. Păi mai e un pic acolo. Da, încă niște trepte de urcat. Cam atât de înalți erau khmerii antici. Bine, și khmerii de acum sunt scunzi. Dar nu o să te ascunzi. Asta are 1,25 m. Dar pentru mine e bună. Nu cred că treci fără să te apleci. Nu, trebuie să mă... Adică, deci tu ai 1,25 m. Dacă mă urc aici, nu pot să stau. Da. Deci cam 1,25 ale. Bine, poate și ei se aplecau. Probabil. Am găsit un coridor care e aproape întreg. Chiar întreg.
găsești câte bucată de acoperiș. Acum suntem pe aleea aia suspendată pe piloni, pe care vă arătam mai devreme, înainte să urcăm în templu. Uite, vezi că tanti adună ceva. Da, Melci? ceva de genul. Da, vezi, aia face. De-aia joacă așa pe loc. Caută melcii. Din loc în loc în complex sunt mai multe Locuri de păpas. locuri de păpas, da, pentru că sunt și parcări, sunt și locuri unde poți să-ți cumperi nucă de cocos, apă, ceva de mâncare, sunt și haine sau suveniruri. Poți să închiriezi și trăsura cu motocicletă. Da, și la Angkor Wat era, și aici în Angkor Thom era și da, Angkor cu tot. Thom, da. Deci că fiecare zonă cu temple mai multe e câte un loc. Că nu chiar lângă fiecare templu era, dar Nu e lângă fiecare templu, dar există în complex mai multe zone din astea. Și e ok. bine, da. Că și toalete sunt, am văzut în multe locuri indicator de toaletă. Noi am avut 2 litri de apă cu noi și deja mai avem cam jumătate de litru. Dar ideea e că n-ai cum să-ți iei apă pentru toată ziua, deci mi se părea imposibil să nu găsești de cumpărat. Sunt mulți pantaloni din ăștia genul șalvari și cămăși sau eșarpe pe care să le porți în complex pentru că, pentru femei mai ales, e indicat să aibă umerii acoperiți și genunchii. De asta port și eu această Robă. robă. Da, e un fel de... Ce bine intră asta acum. E $4, nu? Nu, 4 lei, am să zic. $1, da. 4,50 lei. Da, e foarte bună. Am mai băut de Din Sri Lanka n-am mai băut. ceva timp. În Malaysia era prea scumpă. Păi da, în Malaysia nu-ți venea să dai 10 lei sau cât era după ce ai cumpărat în Sri Lanka cu 1 leu 2. Am ajuns la Poarta Victoriei și exista o tradiție conform căreia regele, dacă se întorcea victorios din război, din luptă, intra pe Poarta Victoriei. Și dacă nu era victorios, intra pe Poarta Morții și atunci toți oamenii din oraș știau care e rezultatul. După cum se poate vedea, suntem spre intrarea către un alt templu. E o alee lungă și o să fie și un lac. Da, și pe harta asta părea cel mai interesant, un lac destul de întins. Aici sunt multe bucăți care n-au mai fost reconstruite, dar găsești mulți pereți cu sculpturi, mai mulți față de alte temple. Da, sunt foarte, practic toți pereții ăștia de la bază au sculpturi, chiar dacă, uite cum e aici, nu mai există complet, doar că e și puțin, mi se pare un pic riscant, că dacă te uiți, parcă apasă așa, adică sunt un pic mai lăsați într-o parte, vezi? Mie asta îmi place cumva, că poți să îți faci tu traseul pe unde vrei și mai descoperi câte una alta. Uite, vezi? Statuia asta e așa pe un gang, adică nu e ușor de ajuns la ea. Și asta e lacul imens de care vă ziceam.
E un baraj, un rezervor săpat manual, adică fără utilaje. Khmerii antici aveau un sistem de gestionare a apei foarte bine pus la punct și se crede că exact sistemul ăsta de gestionare a apei a fost și secretul puterii Imperiului Khmer, pentru că era ceva foarte avansat pentru perioada respectivă să ai un sistem de gestionare a apei atât de dezvoltat, având în vedere că aici sunt 2 sezoane, cel umed și cel uscat. Practic era prea multă apă într-un sezon și prea puțină sau deloc în celălalt. Și atunci a venit ideea de a înmagazina apa prea multă din sezonul umed și de a o distribui în oraș și spre câmpurile de orez în sezonul uscat. De asta în jurul complexului sunt rezervoare uriașe, săpate manual, cum vă ziceam, fără utilaje. Din rezervoare apa ajungea în câmpurile de orez și în sezonul uscat și practic se putea cultiva orezul pe întreaga perioada anului. Și exact ăsta se crede că a fost secretul khmerilor, de asta au reușit să fie un imperiu atât de puternic în secolul al XII-lea, pentru că practic orașul se putea susține pe tot parcursul anului. Aveau hrană suficientă, aveau apă și nu mai erau condiționați de cele 2 anotimpuri pe care le aveau. Și le au și acum. De la lac se făceau niște poteci care mergeau unele pe malul lacului, că se pot face plimbări, barca și alte activități, și una mergea spre ceva temple. Da, uite, ai piele de șarpe. Da. Și Și acum mă duce prin junglă. Da, am luat-o pe poteca asta, dar e foarte largă. Da, niște șopârle erau, nu știam ce se de acolo. E foarte largă și evidentă poteca, adică nu e ceva improvizat. Se mai merge cu bicicleta pe aici, merg și cu scuterul. Da, e bine că e umbră. Și suntem chiar recunoscători pentru cum a fost vremea până acum. Da. Că e ora 1:30 și cred că vreo oră am avut soare așa intens, o oră jumătate. Bine, noi toți suntem fleașcă și uz, dar a fost mult mai bine decât cu soare. E frumos pe aici. Și prinde șopârle. Deci aseară am văzut pe balcon dita mai gecko, dar deci eu știu gecko e atâta din Sri Lanka, sunt și pe aici. Dar ieri era în balconul nu atâta. Da. Dar nu era iguană, era gecko. Da, arăta ca un gecko de la mic, doar că era uriaș. Da, aia cu ochii care fac... Deci, când l-am văzut, dar dita mai era. Dar nu l-am văzut inițial, l-am auzit că cumva au căzut pe balcon, pe grese sau ce acolo, pentru că a mâncat un gândac și o să râde pe el. Și s-au ceva, ca și cum a căzut ceva foarte greu. Da, păi, dacă ții lumina deschisă la balcon sau în casă și se vede pe geam, gecko vine la lumină, că știe că acolo se adună insectele și el doar stă la vânătoare. Prima noastră zi la Angkor Wat se încheie aici. Mulțumim că ați fost cu noi până la final. Vom continua în vlogul următor.